aceeași fila. Arderile de tot nu le binecuvântăm. Iertați-mă pe mine, frați. Domnul Dumnezeu să vă ierte și pe voi și să vă binecuvinteze în veci de veci. Pe voi, pe toți, drept măritorilor creștini, să vă pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Arhieria voastră să o pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe prefericitul Părintele nostru Daniel, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, să-L pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Pe poporul român cel drept credincios de pretutindenea, pe cârmuitorii țării, pe mai mari orașelor și ai satelor, pe oastea țării cea iubitoare de Hristos, să-L pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe frații noștri arhierei, ieromonahi, preoți, ierodiacon, diacon, monac și monahii, pe tot clerul bisericesc și cinul monahal, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe cei ce au adus aceste cinstite daruri și pe cei pentru care au fost aduse gri și adormiți, pe fiecare după numele Său, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa, totdeauna, acum și pururea. Arhieria voastră să o pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Pe adormiții într-o fericire Patriarhei României, Miron, Nicodim, Justinian, Justin și Teofist, pe toți ierarhii Moldovei și ai Bucovinei, pe toți arhierei ortodoxi adormiți într-o nădejde a învierii, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe fericiții și pururea pomeniții chitorii Sfintei Bisericii acesteia,
pe ascultători, miluitori și de binefăcători. Să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe adormiți într-o fericire eroii, ostașii și luptătorii români, din toate vremurile și din toate locurile, care s-au jertfit pe câmpurile de luptă, în lagăre și în închisori, pentru apărarea țării și a credinței noastre ortodoxe strămoșești, pentru întregirea neamului, pentru libertatea și demnitatea noastră, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe cei adormiți din neamurile noastre, strămoși, moși, părinți, frați, surori, fii și fiice, pe fiecare după numele Său, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Și pe voi, pe toți, drept măritorilor creștini, să vă pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Să
și de folos sufletelor noastre și pace lumii, la Domnul să cerem. Că astăzi vremea vieții noastre în face și într-o pocăință o săvârșit, la Domnul să cerem. Și vieții noastre, fără durere, necruzat, în pace, și răspuns bun la stricotătoarea judecata lui Hristos să cerem. Pe prea sfânta, curată, prea binecuvântată, mărita stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioara Maria, Sfinții Domenitori. Toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu s-o dăm. Cu durere unea născut Fiului Tău, cu care ești binecuvântat împreună cu Preasfântul și Bunul de viață, Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pace tuturor! Să ne iubim unii pe alții, ca într-un gând să mărturisim. Tatăl pe Fiul și Hristos Duhul, că inima cea de o ființă și Ușile cu înțelepciune să luăm aminte. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl Atotțitorul, Făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut, nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat, a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și șapte la dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărei împărăție nu va avea sfârșit. Și într-un Duhul Sfânt, Domnul de viață Făcătorul, care din Tatăl procede, cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a greit prin proroci, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Să stăm bine, să stăm cu frică, să luăm aminte. Sfânta jertfă cu pace a o aducem. Harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Sfântului Duh să fie cu voi cu toți. Sus să avem inimile. Să mulțumim Domnului.
înălțăm și grăiem. Sfânt, Sfânt, acesta este trupul meu, care se frânge pentru voi, spre iertarea păcatelor. Asemenea și paharul, după cinerea pentru acesta toți. Acesta este sângele meu al legii celei noi, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Aducându-ne aminte și de această poruncă unitoare și de toate cele ce s-au la cerul, deșederea cea de dreaptă, de cea de-a doua și slăvită iarăși pe mine. Ale tale, dintr-o ale tale, ție-ți aducem de toate și pentru toate. Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul și Dumnezeule, curățește-ne pe mine păcătosul și Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul și Doamne, de la cei trimiți pe preasfântul Tău în ceasul al treilea apostolului, pe acela bunule cu toate la noi, și ne rânduiește nouă celor ce ne rugați. Doamne, de la cei trimiți pe preasfântul Tău în ceasul al treilea apostolului, pe acela bunule cu toate la noi, și ne rânduiește nouă celor ce ne rugați. Doamne, cel cei trimiți pe preasfântul Tău în ceasul al treilea apostolilor Tăi, pe acela bunule cu toate la noi, și ne rânduiește nouă celor ce ne rugați. Tatăl și Fiul și Sfântul În cap de ție această slujbă duhovnicească și care de sânge,
chemam și cu umilință la Tine vedem. Ridică, Doamne, Duhul Tău cel Sfânt peste noi și peste aceste daruri ce sunt puse în noi. Ce vadnică pâine aceasta, cinstiți lucrul Hristosul Tău. Amin. Binecuvântează-L, Hristos Hristos, Ceea ce este împotrivul acesta, cinstit sângele. Amin. Binecuvântează-L, Hristos mai ales pentru preasfânta, curata, prea binecuvântata, mărita stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria. Pentru Sfântul Ioan, viață pașnică și nebulburată să trăim în toată puternicie și viața. Pentru mântuire și iertare cu Domnul, Dumnezeu cuvânt.
fericitul Părintele nostru Daniel, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, pe care îl dăruiește Sfintelor tale biserici, în pace, întreg, cinstit, sănătos, înderugat în tine, drept învățând cuvântul adevărului Tău. Omenește, Doamne, și pe înalt preasfințitul arhiepiscopul și mitropolitul nostru Teofan, pe care îl dăruiește Sfintelor tale biserici în pace, întreg, cinstit, sănătos, îndelungat în zile, drept învățând cuvântul adevărului Tău. Și ne dă o gură și o inimă slăvit și a cânta, prea cinstitul și de mare cuvință numele Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Și să fie milele Marelui Dumnezeu și Mântuitorului nostru Iisus Hristos, cu voi cu toți. Pe toți Sfinții pomenindu-i, iar și iară cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru cinstitele daruri ce s-au adus și s-au sfințit, Domnului să ne rugăm. Ca iubitorul de oameni, Dumnezeul nostru, Cel ce le-a primit pe dânsele în Sfântul, cel mai presus de ceruri și duhovnicescul cel său jertfelnic, într-un miros de bună mireasmă duhovnicească, să ne trimită nouă Dumnezeiescul har și darul Sfântului Duh, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește de noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Ale acestei sfinte și duhovnicești mersi spre răsarea păcatului, spre iertarea greșelilor, spre împărtășirea cu Sfântul Tău, spre primirea Împărăției Cerurilor, spre îndrăznirea cea dintre mine, iar nu spre judecată sau spre răsări. Ziua toată desăvârșită, sfântă, în pace și fără de păcat, la Domnul să cerem. De pace, credincios, îndreptător, păzitor sufletelor și trupurilor noastre, la Domnul să cerem. Milă și iertare de păcatele și de greșelile noastre, la Domnul să cerem. Cele bune și de folos sufletelor noastre și pace lumii, la Domnul să cerem. Vremea vieții noastre în pace și într-o pocăință au săvârșit, la Domnul să cerem. Și creștinesc vieții noastre, fără durere, neînfruntat și în pace, și răspuns bun la înfricoșătoarea judecată a lui Hristos să cerem. Unitatea credinței și împărtășirea Sfântului Duh cerând, pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Bine încredincește pe noi, stăpâne, cu îndrăznire fără de o sândă, să tutezăm a fi chemat pe tine, Dumnezeul cel Ceresc,
Tată și a zice: Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor. La fetele voastre Domnului să le plecați. Harul și îndurările și cu iubirea de oameni, alăuia despre Fiul Tău cu care ești binecuvântat, împreună cu preasfântul și bunul și de viață Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Să
tale cele de taină, astăzi Dumnezeu pătrașul lumește, în voi spune vrăjmașul de taină ta, este lucrare zvădată ai durat, și dată darul mărturisită Sfinție, omenește-mă, Doamne, cu mărăția ta, nu spre judecată sau spre o sândă, să fie dreptă și a Sfinte tale taină, Doamne, ci spre mântuirea sufletului și a Duhului, și a înțelepciunii Sfântă.
Să rostim împreună rugăciunile rânduite de biserică înaintea primirii Sfintei Împărtășate. Crede, Doamne, și mărturisesc că Tu ești cu adevărat Hristos, Fiul lui Dumnezeu celui viu, care ai venit în lume să mântuiești pe cei păcătoși, dintre care cel din tâi sunt eu. Încă cred că acesta este însuși preacurat trupul Tău și acesta este însuși scurs Sfântul Tău. Deci mă rog Ție, miluiește-mă și iartă greșelile cele de voi și cele fără de voi, cele cu cuvântul sau cu fapta, cele cu știință și cu neștiință. Și mă învrednicește fără de o sândă să mă împărtășesc cu preacuratele Tale taine, spre iertarea păcatelor și spre viața de veci. Cinei Tale celui de taine, astăzi Fiul lui Dumnezeu părtaș mă primești, că nu voi spune vrășmașilor Tăi taina Ta, mi sărutare îți voi da ca Iuda, și ca când harul mărturisindu-mă stricție, omenește-mă, Doamne, Tu împărăția Ta. Nu spre judecată sau spre o sândă, să-mi fie mie împărtășirea cu Sfintele Tale taine, Doamne, ci spre tămăduirea sufletului și a trupului meu. Slavă Ție, Doamne Dumnezeu, slavă Ție! Slavă Ție, Doamne Dumnezeu, slavă Ție! Slavă Ție, Doamne Dumnezeu, slavă Ție, Doamne Dumnezeu meu! Nu mai împătați cu mine, păcător, și mai îndrăznicit ca Tu părtaș Sfintelor Tale tare. Mulțumesc că pe mine nevrednic am împărtășit preacuratele și credete de dar, mai îndrăznicit, și stăpâne iubitorule voastre, care pe mine nemult și ai înviat, și ne dărit la aceste pășătoare și de viață și toate tale. Să ne vine pacea și sfințirea sufletului și a Sfântului noastră. Dă-ți-mi mie și mie acestea, de tămăduirea sufletului și a Sfântului. De izbunirea păcătuirii și terminarea inimii mele, de împăcarea sufleteștilor mele putere, de credință nefruntată, și Ție, Stăpânul și Binecătorul nostru. Și așa ieșind în această viață, într-o nădejdea vieții cele veșnice, să ajung la odihna cea de-a pururea, unde este glasul cel neîncetat al celor ce Te laudă, și dulceața cea fără de sfârșit a celor ce văd frumusețea cea nespusă a feței Tale. Că Tu ești dorința cea adevărată și veselia cea nespusă a celor ce Te iubesc, Hristoase Dumnezeul nostru, și pe Tine Te laudă toată pătura în veci. Amin. Stăpâne Hristoase Dumnezeule, Împăratul veacurilor și Făcătorul tuturor, mulțumesc Ție pentru toate bunătățile câte Mi-ai dat și pentru împărtășirea cu preacuratele și de viață păcătoarele Tale taine. Deci mă rog Ție, bunule și iubitorul de oameni, păzește-mă sub acoperământul Tău și să umbră aripilor Tale și-mi dăruiește ca, până la suflarea cea mai veche cu cuget curat și cu vrednicie, să mă împărtășesc cu Sfintele Tale taine, spre iertarea păcatelor și spre viața de veci. Că Tu ești pâinea vieții, izvorul sfințirii, dătătorul bunătăților și Ție slavă înălțăm, împreună și Părintele și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cel ce de bunăvoie Mi-ai dat spre hrană trupul Tău, foc fizic, care arde pe cei nevrevi, să nu mă arzi, păcătorul meu, ci mai vârtos intră în alcătirea mădularelor mele și în toate încheieturile. Toată patima
Rugători aduc pentru mine pe toți sfinții, pe mai mari cetelor celor fără de trup, pe înainte mergătorul Tău, pe înțelepții apostoli, și cu aceștia și pe prea cinstita și prea curata Maica Ta, ale căror rugăciuni primește-le milostive, Hristoase al meu. Iar pe mine, slujitorul Tău, fă-mă să fiu al luminii, că Tu însuți ești bunule, sfințirea și luminarea sufletelor noastre, și Ție, după cuviință, ca unui Dumnezeu și Stăpân, tot slavă Stimate oficialități, domnule primar, iubiți credincioși și credincioase, iată că din 1999, de când s-a pus piatra de temelie a acestui sfânt locaș, inoriașii acestei parohii, cât și inoriașii parohiilor limitrofe acesteia, au așteptat cu mult dor să trăiască ziua înălțătoare a Sfințirii Bisericii. Pentru că unii dintre ctitorii acestui sfânt locaș deja s-au mutat în cereștele lăcașuri, Înalt Preasfințitul Mitropolit Teofan a dat binecuvântare ca astăzi să se târnosească Sfântul Altar, Sfânta Masă, icoană ridicată pe teasmă, urmând ca în anii ce vor veni, Părintele Paroh, împreună cu dumneavoastră, înoriașii acestei parohii, cu ctitorii și binefăcătorii ei, să purcedeți la pictarea acestei biserici și la finisajele care se impun. Iată așadar că de 12 ani munca dumneavoastră neostenită și-a văzut astăzi încununarea. Și felicităm și ne rugăm pentru toți cei care au contribuit la înălțarea acestei frumoase catedrale, cea mai mare biserică a protopopiatului nostru, să le răspătească Dumnezeu tuturor după vrednicia acestora. Iată că împreună cu Înalt Preasfințitul Mitropolit Teofan și soborul de preoți, la târnosirea Sfântului Altar, s-a așezat în piciorul Sfintei Mese, așa cum bine știți că este rânduiala, o cutiuță conținând moaște ale Sfinților Martiri și acest hrisov de sfințire. Este o epistolă care peste veacuri să istorisească cele ce s-au întâmplat la zidirea acestui sfânt locaș și la târnosirea acestuia. Și am să-i dau citire, să auziți și frățile voastre cum am scris. Mitropolia Moldovei și Bucovinei, Arhiepiscopia Iașilor, Protopopiatul Hârlău, Parohia Sfinții Împărați Văleni Belcești. Hrisov de sfințire, cu vrerea Tatălui, cu ajutorul Fiului și cu împreună lucrarea Sfântului Duh, s-a sfințit Sfânta Masă a altarului Bisericii cu hramul Sfinții Împărați Constantin și Elena, sub arhipăstorirea Înalt Preasfințitului Teofan, arhiepiscop al Iașilor și mitropolit al Moldovei și Bucovinei. Locul unde este ridicată spre slava lui Dumnezeu această biserică s-a sfințit la data de 21 martie 1999 de către Preasfințitul Părinte Calinic Botoșăneanul, episcop vicar al Arhiepiscopiei Iașilor, cu binecuvântarea Preafericitului Părinte Daniel, pe atunci mitropolit al Moldovei și Bucovinei, iar primar al localității, domnul Constantin Ciobăniță. Săparea fundației și punerea temeliei s-au început în luna septembrie 1999, sub coordonarea Preacucernicului Părinte Zaharia Mihai, de la parohia Belcești-Ciorăni, care continuă lucrările până în anul 2003, an în care biserica în formă de cruce era zidită până la centura a doua. Din anul 2003
Lucrările au continuat sub îndrumarea Preacucernicului Părinte Zaharie Adrian, primul paroh al acestei parohii, care a păstorit până în decembrie 2007, timp în care a desfășurat o bogată și fructuoasă activitate administrativ, cultural și misionară. În anul 2008 este numit ca al doilea paroh Părintele Zaharia Sebastian, care continuă lucrările împreună cu membrii Consiliului și Comitetului Parohial, Epitrofin Muraru Ion, Vatamanul Ioan și Bocancea Dumitru. În anul 2011 au fost pictate icoanele din catapedeasmă, care au fost realizate în atelierele de pictură ale Mănăstirii Agapia din județul Neamț. Sub purtarea de grijă a Proniei Cerești, având care azi în dragostea și dăruirea ctitorilor, donatorilor, ostenitorilor, închinătorilor, enoriașilor și slujitorilor Sfintei noastre biserici, timp de 12 ani s-a lucrat la înălțarea acestei Sfinte Biserici. Unii dintre cei mai fideli ctitori au fost familia Chiriac Ion și Maria, cu fiica Maricica, domnul deputat Mocan Vasile, Bocancea Dumitru și Aurica, Ștefan Dumitru și Eugenia, Vatamanul Ionel și Zânica, fie ca prea bunul Dumnezeu să le dăruiască pentru jertfa lor cele cerești în locul celor pământești. Slujba de sfințire a fost săvârșită de înalt preasfințitul Teofan, arhiepiscop al Iașilor și mitropolit al Moldovei și Bucovinei, împreună cu Preacucernicul Părinte Protoiereu Nicolae Crăciun și cu un sobor de preoți și diaconi în ziua de 3 septembrie 2011. Semnează înalt preasfințitul mitropolit Teofan și preoții din împreună slujitori, alături de autoritățile civile.